Domnule redactor șef, am adus o poezie care sunt sigur că va spori tirajul revistei dumneavoastră. Poftiți? Te ascult, tinere. N-auzi caii nechezând, nu vezi spade fulgerând, nu vezi cum pe câmp se strâng, rap, rap, rap și zâng, zâng, zâng. Codrul sună, dau năvală, prin nori fulgeră ceapală, toți dușmanii fug și plâng, rap, rap, rap și zâng, zâng, zâng. Ce-a fost asta? Este o poezie cu iz eroic în care exultă patriotismul, spiritul național, ca să nu mai vorbesc de NATO, care vede că suntem pregătiți și... Cu săbii? Sigur, săbile sunt o metaforă. Metafora cui? A tancurilor, a rachetelor, a submarinelor. Clar. Dar rap, rap, rap și... Și zâng, zâng, zâng. Mă rog. Ce este? Este freamătul bătăriei. Tocmai ce rămâne în capul cititorului. Zâng, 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 zâng. Dar crezi că în capul cititorului nu răsună destulă muzică rap? Rap, rap, rap. Mai vii și dumneata cu zâng, zâng? Deci nu vă place? Nu. Nu vă place? Bine. Nu. Atunci am să mă adresez altei reviste care știe să aprecieze spiritul național. N-ai decât. N-am onoarea! Și țineți minte! Rap, rap, rap! Și zâng, zâng, zâng!